Așa se vede apa în Krabi, așa se văd insulele în Krabi, așa sunt bărcile în Krabi. Am aterizat în Bangkok. 14 zile se dă viza onorară. Am venit, ne-am luat viza, acum trebuie să mergem, să intrăm în Thailanda, să ne luăm bagajele, să ne ducem pe alt terminal ca să ajungem în Krabi. Ne vedem de acolo. Exact la ieșirea din aeroport în Krabi, era o doamnă care vindea bilete pentru transfer la hotel. Am luat un microbuz pentru un mini grup, nu a fost privat transferul, dar a fost un pic mai ieftin. Krabi este o regiune destul de mare. Noi am plecat de la aeroport, am trecut prin localitatea Krabi și ne-am fost cazați exact pe malul mării în Ao Nang. Aia e zona lor de plajă și de resorturi. În Ao Nang, noi am fost cazați la Holiday Style Ao Nang Beach Resort. Transmitem din mijlocul bălții. De câte ori am venit în Asia, ne-am dorit să fie undeva și cu apă. Am venit în Krabi. Ultima noastră zi în Krabi. Cea mai frumoasă și cea mai curată apă pe care am văzut-o până acum e aici. Am avut 3 excursii, una cu grupa mare. Cu o grupă mare, mare. Insulele au fost frumoase. Hong Island merită vizitată, faină priveliștea, dar foarte aglomerată că am fost cu grupa mare. De dimineața, de când ne-au luat, pe toți ne-au înghesuit. Și până pe barcă pe toți și după aia pe insulă pe toți și la masă pe toți și... Adică sunt experiențe pentru toate bugetele, buzunarele și plăcerile. Dacă vrei doar să vezi insulele și nu te deranjează că stai om în om și slip în slip, există și varianta asta, care nu e neapărat ieftină, dar există. Ai impresia că sunt mai multe firme pe aici și că ce afacere faci la una alta. Toate vând la aceeași companie. Noi ne-am dus în port. Eram ca ăia care adunau sclavii. Faine peisajele, dar totul aglomerat. Căutați alte variante, nu cu excursie organizată. Prima oprire din cadrul excursiei asta a fost pe insula Lao Lading. Aici doar ce ne-am bucurat de priveliște și un pic de baie. Ce-a fost mai neplăcut că erau niște mici meduze care înțepau. Aia a făcut cam neplăcută bucuria de a înota în jurul la insulă. Plecăm spre a doua oprire din cadrul excursiei. O insulă un pic mai micuță unde urma să servim prânzul. Din păcate locul unde trebuia să servim prânzul a ars. Așa că fiecare trebuie să-și găsească un loc undeva să putem să mâncăm. Hrana a fost rece, nu contează, am avut ce în stomac. După care am făcut o scurtă baie. Și din nou împachetați pentru următoarea oprire. Următorul punct de atracție era un golf, o lagună. Unde era cumva instagramabil, să mergi acolo să stai niște poze. Ideea foarte faină, apa super, peisaje minunate. Dar iarăși, ca la rovine aici, unii peste alții, așa că noi am stat cu minte și ne-am uitat cum alții încercau să-și găsească loc să tragă niște poze memorabile. Și ca să nu credeți numai că ne plângem aici, din contră, au fost și momente super faine ale excursiei. Și ajungem la cel mai fain punct din toată excursia, la Hong Island. Asta este un loc unde poți să urci și să vezi de sus insula și privilegia la tot bay-ul ăsta, la toată zona asta de insule. Aici am făcut și baie super faină, apă super caldă și am putut să urcăm să vedem ceva fain. Hai să vă arăt. Cel mai interesant punct al excursiei aici în Hong este Hong Island Viewpoint, 360 de grade, că singurul din Marea Andaman, Thailanda. 420 de trepte.
până sus și înapoi nu știu câți litri de apă, pentru că era extrem de cald. Cu ce credeți că m-am răsfățat un pic? Cu o baie super meritată. Aici chiar a fost super faină apa. Cam asta a fost excursia, după care ne-au adunat pe ponton, toți grupați, fiecare la barca lui. Noi ne-am plâns că am stat înghesuiți pe o barcă din asta super rapidă. Dar uite cum stăteau ăia pe o barcă nu așa de rapidă. Chestia este că pe prima excursie am plătit $96. Merg mexicanii la lucru. Deci azi dimineața când am plecat, toată lumea era supărată. Mai veselă. Toată lumea e veselă că s-a terminat. Da. Noi am stat pe la Aonang. Deci noi nu am stat în localitate, am stat pe plaja de la Aonang. Foarte populară. O nebunie maximă. În fiecare seară noi ieșeam în stațiune, unde era plină de culoare și de gălăgie și de nebunie. Plin de restaurante, plin de terase, muzică la maxim, mai muzică live, plin de locuri unde poți să-ți petreci timpul liber. Seara era și fain că erau și ceva spectacole pe plajă, unde te puteai delecta un pic până la încheierea zilei. Cea mai ieftină excursie care o faci din crab este ieși pe malul apei, sunt locuri de unde pleacă bărcile astea long boat-uri. Uite așa pe malul apei, din loc în loc, au aici Aonang Boat Service. Și primul, Railway Beach, 100 de bandei lor. Și ne-am dus pe Railway Beach. Care e superbă. E superbă. 100 de bachi duș, 100 de bachi întors. Deci cu 400 de bachi, asta înseamnă $12. Ne-am dus și ne-am întors. Am avut o zi întreagă cu plajă, cu baie, cu mâncare acolo, cu băutură. Bine, am cumpărat, da? De toate erau. Și acolo sunt mai multe plaje și ai acces între ele pe potecă. Da. Și maimuțe. Amenajată frumos insula aia. Cu de toate. Erau multe resorturi faine, cărări pe acolo, baruri, restaurante. Noi am venit pe Railway West Beach. Aici ne-au lăsat. Aici am făcut baie. Am venit pe drumul Crucii și am venit pe margine și am fost pe plaja de aici. Până aici am venit? Aonang Beach. Asta e marea de parcare din Normandia. Te las undeva cu barca. Te dai jos. Ce lucrurile în bună. Ce chemați? Postat că toată lumea, deci de prin Thailanda, fără bluză din astea, uite, mai e o familie. Sunt bune, țin de soare. Uite marea, fluxul. La ora 12, la prânz și noaptea, este maxim. Și la ora 6 dimineața și 6 seara este minim. 2,3 metri este diferența de apă. Acum se retrage apa 2 metri pe verticală. Pe lungime cred că-s vreo câteva sute de metri. Da. Și fiindcă în prima zi am suferit foarte tare de înghesuială. Da, deci
Doamna mea a spus, eu vreau doar 2. Deci sunt 3 excursii lungi, la Hong Island, la Phi Island și la cele 4 insule de lângă Krabi. Și noi a treia zi am venit aici la cele 4 insule, tură, doar noi doi. Dar, barcă, doar noi doi într-o barcă. Într-un long boat. Și pe asta am plătit $120, deci undeva $24. Diferența, nu-i mare diferență. Și în ritmul nostru... Ne-am dus la prima, foarte fain, nu a fost înghesuială. Până să plecăm de acolo, pentru că am ales altă oră de plecare. S-a scufundat insula până am plecat de acolo. Am ales altă oră de plecare. Zic că pleacă la 9:30 și am spus, nu, noi vrem să plecăm la 8:30. Deci poți să-ți alegi și altă oră, dacă ești numai tu pe barcă. Disipă frumos. Da, e frumos. A fost fain și interesant la plaja asta, pentru că la reflux toată limba asta de nisip era plajă și la flux se acoperea cu apă și atunci insulele erau cumva separate, nu mai putea să trage la una la alta. După prima plajă, tura noastră a cuprins stâncile sub formă de cloșcă cu pui sau de găină cu cioc și am fost să facem un pic de snorkeling până la următoarea noastră plajă. Și cu nudaș. Așa cred că-s nudaș. Da. Arată ceapă, dar-s nudaș. Și curry verde. Cu orez. Și de pe plaja asta superbă ne mutăm la următorul punct de atracție de excursia noastră, care întâmplător este chiar plaja Railway pe care am fost cu o zi înainte. Și farmecul când ești cu excursie cu barca ta este că poți să-ți adaptezi programul, astfel încât l-am rugat pe ghid să nu ne mai ducă pe plaja pe care am fost, pe care deja o știam și făcusem baie, ci doar să ne plimbe prin jurul plajei și prin jurul insulelor care forma plaja. Să ne facem și noi idee cum arată de pe barcă, de pe apă, zona respectivă. Și n-am regretat, pentru că sunt niște peisaje deosebite. Și cu acestea fiind spuse, am ajuns la finalul celor 3 excursii pe care noi le-am tocmit în Krabi. Mașinile de mexicani. Noi am soldat. Cu asta am fost și noi. Așa se merge pe mașinile astea. A turnat, așa. Așa, a turnat să merge. Da, au și loc în 3 rânduri de bănci. Te compactează până intră toată lumea. Și acum mergem să ne luăm noi a noastră, hai. Avem și noi una. Gata, ne așteaptă, uite, cu asta mergem. 350 de bahi o zi. Una din atracțiile cele mai faine din zona asta de Asia de Sud-Est și pe care vă recomand este să mergi seara în night market-uri. Deci night market este un loc unde te duci, socializezi, mănânci la greu, găsești tot felul de toate nebunile cu picioare, fără picioare, cu ochi, fără ochi și tot ce-ți poți închipui tu. Și acolo poți să stai, să te delectezi cu ceva delicatese și pe de altă parte să te bucuri și de ceva muzică.
până la urmă aici la Krabi V, baie, apare 30 de grade. Temperatura afară a fost constant 35-36 de grade zilnic. Excursii și masaj. Masaj, 250 de bani, asta înseamnă undeva $8. Aici. Sau 200 dacă vrei food masaj de oră. Ah, mango. Și obligatoriu mango. Aoleu, sucurile de fructe, ce e o nebunie. Mango. Vedem următoarea noastră escală, este la Bangkok. Oare ce găsim acolo, vom vedea. Căldură. Ne mutăm, da. Ne mutăm mâine. Yeah.